la Minecraft cum să faceți diferite lucruri. Astăzi vă vom arăta cum să faceți o capcană pentru multiplayer, să omorâți playeri foarte ușor, fără ca ei să vă atingă. Primul, aveți nevoie de lemn și de plăcuțe de astea, de pietruială. Apoi săpați o pătrățică. Săpați așa. Și acum o să vă arăt. Acum lăsăm pe Alex să intre acolo. Hai mă, intră. Pune acolo unde era. Pune, mă. Așa, lasă, că nu poți să ieși. Și acum, vedeți, el nu poate să dea în voi, dar voi puteți să dați. Vedeți? Pa, ne vedem data viitoare.